Salut! Sunt Claudia de la neacaisă.ro, magazin online de obiecte sanitare de peste 10 ani în România. Astăzi sunt alături de Laura Dima de la Dilamo Design, suntem la Aerocity Tunari și vrem să vă prezentăm un proiect la care am colaborat împreună. Înainte de a propune clientului un concept conform dorințelor sale, trebuie să înțelegi mai bine ce nu își dorește. În fiecare din spațiile acestei case găsim un corner cozy care transformă spațiul din casă în acasă. Asocierea corectă și echilibrată a texturilor dă acel touch fiecărui spațiu. Tapetul din spatele patului pot să spun că a fost cea mai grea alegere pe care am făcut-o, dar într-un final acesta a creat o legătură perfectă cu ceramica din baie. Acesta oferă acel touch care transformă spațiul din ceva clasic în ceva spectaculos, personalizat familiei. Care au fost cele 3 lucruri esențiale de care ai ținut cont în amenajarea băilor? Utilizarea plăcilor ceramice deschise la culoare, puse în evidență de accentele de negru, dar și spațiile de depozitare pe care am reușit să le creăm fără a îngreuna spațiul. Nevoia de spații de depozitare ne-a făcut să gândim bucătăria pe 3 laturi. Astfel, ne-am ajutat de înălțimea casei să creăm cât mai multe spații de depozitare eficient folosite, dar să dăm și fluiditate spațiului. Spațiul central pe care l-am avut ca subiect principal în acest proiect a fost zona de open space, unde beneficiarii petrec foarte mult timp alături de prieteni și familie. De aceea, conceptul atemporal pe care noi îl folosim în proiectele noastre este acela de a îmbina estetica cu funcționalitatea. Peretele din living aș putea spune că scoate proiectul din anonimat prin placările de pereți și șemineul utilizat. Sunt accente clasice, dar care dau un iz sofisticat spațiului. Și cu asta am încheiat prezentarea de astăzi. Mulțumim tare mult, Laura, pentru tur și pentru colaborarea pe care o avem. Mulțumesc și eu pentru invitație, Claudia. Și le mulțumim tare mult și beneficiarilor pentru că ne-au dat voie să filmăm astăzi la ei. Iar vouă, dacă v-a plăcut și mai vreți să vedeți astfel de clipuri și pe viitor, nu uitați, subscribe!